Deci, care este principala nemulțumire a dumneavoastră? Nemulțumirea noastră constă în faptul că s-a schimbat, ziceți, tariful, da, și nu ne convine, deci, prețul care este la ora actuală. Cât era înainte și cât se propunea acum? Deci, nimica toată. 170. Era normal cum trebuia să fie. Da, iar acum, deci pe o simplu, 725. 725 de lei pentru ce anume? Vi deci se solicită. Deci pentru un loc și pentru un spațiu de amenajare care nu este făcut de aceștia. Deci este făcut de noi, care din banii noștri, care suntem în ogor. Când ați fost anunțați de modificarea aceasta de tarif? Modificarea aceasta de tarif a fost anunțată, deci, duminică la ogor. Nu, sâmbătă și duminică. A fost o înțelegere la început, după aceea a fost o înțelegere la început și după aceea... Pe săptămâna tot pus bani într-un așa, da, până ajungă, da, ca la moluri. Ca la mol, da. Deci este o chirie, da, exact ca la mol. Și pe un spațiu de depozitare care nu este făcut de dânși, deci este făcut de noi. De noi, tot ce, da, acolo e făcut, da, de noi. Deci, de exemplu, veciul acela care este acum acolo, mi-aduc aminte acum 30 de ani, erau niște rogojini acolo. Și patronul care a luat atunci, domnul, așa, fostul patron, a spus, domnule, haide să facem un veciu, ca lumea, de adunat pe toți, așa e normal. Și am pus niște bani acolo, am făcut veciu un cadou frumos care există, ne-am mai chemat niște sturte acolo cu lumină să facem, să avem. Și am făcut acum 30 de ani, pe banii noștri, tot așa a rămas. A rămas același. Ei a turnat un asfalt și 30 de ani stau în fața acolo, stăm în grup, stăm în ploi. Deci noi nu avem acoperiș, o tablă deasupra capului. Restul, care, și aceea este făcută și de noi. Ne bate și aceea este făcută de noi. De noi făcută. Și se, da, consideră a fi chioșc, da, acea amenajare? Nu, adică nu este considerat chioșc. Nu știu la ce băgat. Deci o tonetă. Deci o tonetă, cum să fie considerat chioșc? Păi prețul așa de mare, nu se poate așa ceva. E prea exagerat. Mulți bani. Nu este, da, deci nu este, ziceți, cum a spus dumneavoastră, chioșc. Chioșcu este altceva, toneta este altceva. Nu, dânsii consideră că este chioșc, depune un astfel de tarif? Da. Consideră că este un chioșc, da. Care nu este făcut de dânsii, nu nimic. Ce vreau să ne-ați spus niciodată la urmă, fac... vedeți, acolo sunt patru, o tablă deasupra și patru în urmă, restul e liber, liber, dreapta, liber, ne bate vântul, ne bate ploile, vine apa, se apa în tot, de picioare, da, care grot, este un... de grot, nimeni n-a făcut nimic. 30 de ani, deci noi am plătit. Lună de lună, le-am plătit bani și când a fost chestia atunci cu domnul acesta care a fost patron, plăteam bani cu la trezorului pe aia ca să scape. Și acum noi ce facem? Le-am pus niște diruri de prea mari, mari de tot, nu se poate. Și noi trăim numai din asta. Că dacă ne lasă și fără ce facem acum, murim de foame. Sunteți, da, destul de multe persoane, da, astăzi foarte multe, aici. Adică nu mai avem servicii. Sunt pensionari, am râs, care avem, da, o pensie mică. Unde se te mai duci? Unde cine ne mai angajează? Bolnavi, vorbaia. Da, bineînțeles. Ei trebuie să ne înțeleagă, pentru că... Ne plătim dările la timp, la toate ce... Acum dacă a trecut 3 luni și la ea și plătești 50 de milioane, unde a trecut? Într-o rezolvare, care ar fi soluția în această, în această situație? Menținerea tarifelor. Da. Menținerea tarifelor, exact, vechi. Exact, care au fost, da, dinainte, chiar dacă se mai pune acolo, mă rog, că s-a mai spus un pic acolo, da, nu zice nimic, dar nici chiar așa să... După spațiu de depozitare, trebuie să așezi acolo un pantof, o bluză, ceva, n-ai unde să... Da, dar la care spațiu de depozitare prima dată a spus că nu se depozitează, adică nu ne ia bani pe ei, deci pe ei nu-i interesează, nu este făcut în spate, micus, nu e mare, nu e deci mare. Deci nu este făcut de ei. Și a spus că nu este, nu interesează, iar acum interesează. Dacă se poate să ia și pe asfalt. Asfaltul e grup, păi da, mai grup. Nu, aici de față cu toată lumea. Am înțeles. Legea ne obligă să mergem pe tarifele astea. De aia, evident că ele nu sunt satisfăcătoare pentru dumneavoastră, sunt foarte mari. Ideea este că vom încerca să găsim o soluție, dar asta necesită un pic de timp. Pentru că și noi, vrem să vă ajutăm, dar putem să vă ajutăm. Vrem să vă ajutăm din tot sufletul, dar să vedeți.
asta v-am spus, dacă o parte din dumneavoastră vrea să urce sus 5-6 persoane să discutăm în amănunt de aici, de ce înseamnă, că de ce este asta, urmând ca ulterior reprezentanții dumneavoastră să vă comunice concluziile noastre, da? Trebuie să desemnați 5 persoane să vorbim sus. Deci tu sunt de acord ca să vorbim aici la fața locului, că spun că deci s-au mai făcut două ședințe și prima dată s-a vorbit și după 5 minute... S-au făcut două ședințe. Deci la hale și piețe. Nu există piețe. Transparență. Mi s-a transmis ceva. Am venit și am transmis mai colegilor, departe. Comercianților, mai departe, tarifele stabilite, da? Am plecat cu niște tarife stabilite. Și la tot... Conform hotărârii de Consiliul Local, nu de stabilite de mine, conform hotărârii de Consiliul Local, exact. De ceea ce înseamnă moduri. Hotărârea în mână? De ceea? Un pic. De ceea ce înseamnă moduri. Venind la fața locului, deci știți foarte bine că s-a inventariat fiecare locație în parte, da? S-a măsurat absolut fiecare locație și numerotat fiecare locație. Pe ceea ce înseamnă, da, pe chioșcuri, da? Ce înseamnă? Sunt spații de depozitare alea. Lăsați la locuri astea. Putem să discutăm? Da? Deci, venim? Este conform legii, da? În momentul în care am venit acolo pe teren, la dumneavoastră, ca un caz concret, dumneavoastră aveți niște, deci un depozit de marfă. Care bun? Am înțeles. Făcut de noi. Deci, dar știți, dumneavoastră, bun. Ați primit pe niște spații în care primăria n-a investit absolut nimic. Și s-a spus că nu se va lua niciun ban, eu când am plecat, doamna avocată a spus că nu interesează, deci pe spațiile de depozitare, a zis că putem să ne culcăm și în ele. Deci nu, acelea nu impozitează, că nu sunt făcute de ei. Haideți un pic, deci la acea discuție am făcut parte. Doamna avocată, de asta ce spuneți dumneavoastră, deci, doamna avocată, nici de cum nu a făcut această afirmație, da? Să păstrăm totuși o standardă la discuție, dacă nu se discută. Da, exact așa a fost eu, când s-a terminat ședința, eu am spus când deja toți au făcut să discutăm la obiect, deci, toți am au aici. Doamna, aș să discut la obiect și la ședința, deci și la prima ședință, da? Când am luat în considerare module, da? Pentru că nu ave... module în primul rând înseamnă ca dumneavoastră și v-am explicat ce înseamnă dumneavoastră să vă vindeți marfa din mașină, da? În acele spații mici să băgați mașina și să vă vindeți marfa din mașină. Dar nu se poate. Deci mă lăsați un pic. Cu 30 de ani făceam așa, doamnă. Nu se poate pentru că se inventează. Avem... Eu v-am explicat ceea ce prevede hotărârea de Consiliul Local plus tarifele pentru Consiliul Local. Mai mult de atât. În două rânduri și dumneavoastră ați fost de față și v-am spus, vom avea această situație pentru că există această, eu nu pot, deci nimeni, hale și piețe, nu va putea încălca această hotărâre de Consiliul Local, având în vedere faptul că noi suntem controlați de Curtea de Conturi și v-am explicat și prima dată și a doua oară, că nu vom deci, încărca, nu vom încărca, vă rog frumos să mă lăsați să vorbesc. Și nouă. Păi asta vă explic. Curtea de Conturi ne controlează pe noi, da? Da? Hale și piețe. În situația în care noi am încălcat prevederile legii, în această situație noi vom avea, deci noi vom fi sancționați. Da? Vreau să-mi permiteți o întrebare, că e foarte important. Puteți, dumneavoastră, în calitate de societate, să luați o chirie pentru suprafața închiriată? Asta și vreau. Și dați-mi voie, vă rog. Da. Și după aceea, și pentru spațiul de depozitare, pe aceeași suprafață, să o luați două tarife la același metru pătrat? Asta vă întreb. Vedeți? Nu mă întreb venit... dacă vreți să înțelegeți. Deci dacă ea... Cred că ați făcut parte la ultima discuție. Da. Cred că ați venit bun. Da. În situația dată, având în vedere că aceste module sunt proprietatea, mai mult de atât, dacă noi ne asumăm modulele dumneavoastră, construcțiile dumneavoastră, noi va trebui, hale și piețe, să obținem autorizațiile de construcție. Și acum vin și vă spun, pe tot ce înseamnă partea, deci dacă, pe tot ce înseamnă partea, barul din partea aceea, da, cu toată partea aceea, instrumentii nobori pe partea stângă, materiale electrice, materiale sanitare, partea alta, barul și tot ce înseamnă până în capăt. Deci nici cum acolo sunt în primul rând niște construcții ilegal făcute,
da? Nu aveți autorizație de construcție pe absolut nimic ceea ce este acolo. Mai mult de atât, toată marfa este întinsă, calea de acces înseamnă 20 de centimetri de a trece o persoană, una să vină, una să intre, deci nu se păstrează absolut nicio normă, iar dacă mașina de pompieri și se va putea întâmpla, pentru că noi acum lucrăm, mă lăsați ca să pot să termin, deci nu pentru asta, v-am rugat frumos ca să mă lăsați, da? Noi acum, la momentul ăsta, deci trebuie să refacem absolut toată instalația electrică, pentru că în urma verificărilor făcute cu electrician autorizat, și știți bine că s-a venit și s-a verificat absolut tot, vă dau numai câteva spații, câteva module, cum le considerați dumneavoastră, da? Care au becuri 63, 68, 69 și vi le spun imediat că sunt Mihailescu Nicoleta, da? Duca Elena, care au prize, au becuri, dar nu înregistrează niciun consum, nu au contor care să înregistreze consumul. Din instalația totală, da, care este supradimensionată, este făcută prin înădituri, că așa va aproba Mecaplastul, da. Mai am 89 și vă spun imediat, Grigore, care de asemenea are prize, becuri, fără contor. Mai avem. Deci asta, pentru că noi am făcut tocmai pentru a găsi o soluție și pentru a intra în legalitate. Da, dar la asta am fost de acord cu toții și am spus că vom fi de acord să facem investiții. Bine, eu personal am contor. Restul care nu au, deci să se pună în regulă. Deci mă lăs, nu de asta am venit. Acum, dar pentru ce ați venit? Ați venit pentru că vă deranjează prețul, da? Și am înțeles că o lipsă de transparență care e evident în noi. Da, nu mă deranjează. Eu nu am de unde să dau bani. Nu mă deranjează. Am propus ca 6, 7, 8, 10 persoane să urce sus să discutăm. Dacă nu aveți încredere unii în alții, acum este o problemă. Vă lăsăm 5 minute să vă desemnați 10 de prezentați. Nu e vorba că nu avem încredere unii în alții. Asta denotă. Dacă aveți încă putem discuta aplicat pe tot ceea ce înseamnă legislație și necesitățile dumneavoastră. Da? Domnul vice, ne-au mai chemat de două ori. Am mai trecut împreună prin vremuri, nu tocmai... Pune și am rezolvat situația. Haideți să o rezolvăm. Stabilim un calendar asupra tot ceea ce trebuie să facem și vă rog o soluție ca să mulțumească pe toată lumea. Și hale și piețe se respecte legislația și dumneavoastră să aveți și prețul. Deci alea sunt niște lucruri aplicate. E o situație moștenită, e o situație pe care am luată pentru a vă ajuta. Trebuie să înțelegeți că singur lucru. Acolo nu se face o perioadă foarte grea pentru toată lumea. Cum adică? Le ajută. Doamna, dar pare o construcție, nu trebuie să aia ne-a făcut. Hai să